Acatistul zilei de vineri. Acatistul Domnului nostru Isus Hristos, apărătorul cel mai mare și Doamne biruitorul iadului, izbăvindu-ne de moartea cea veșnică, cele de laudă aducem ție noi, robii tăi și zidirea ta. Ci ca unul ce ai durări nenumărate, de toate nevoile ne izbăvește pe noi, care îți cântăm. Isuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne. Ăcătorule al îngerilor și Doamne al puterilor, deschide-mi mie nepriceputului, mintea și limba, spre lauda preacuratului tău nume, precum ai deschis auzul și limba celui surd și gângav de demult, ca să grăiesc și eu acestea. Isuse prea minunate, mirarea îngerilor, Isuse prea puternice, izbăvirea strămoșilor, Isuse prea dulce, slava patriarhilor, Isuse prea slăvite, tăria Isus Isuse prea iubite, plinirea prorocilor, Isuse prea minunate, întărirea mucenicilor. Isuse prealine, bucuria călugărilor. Isuse prea milostive, dulceața preoților. Isuse prea îndurate, înfrânarea pusnicilor. Isuse prea dulce, bucuria cu vioșilor. Isuse prea curate, mintea cea întreagă a celor curați cu fecioria. Isuse cel mai înainte de veci, mântuirea păcătoșilor. Isuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Văzând, Doamne, pe văduva care plângea foarte și precum atunci, milostivindu-te, ai înviat pe fiul ei pe care îl ducea să-l îngroape. Așa înviază și sufletul meu cel omorât cu păcatele, iubitorule de oameni, și te milostivește spre mine, care-ți cânt, Aliluia! Înțelesul cel greu de pătruns, căutând Filip să-l înțeleagă, grăia, Doamne arată nouă pe tatăl, iar tu ai zis către dânsul, atâta vreme ai fost cu mine și n-ai cunoscut că tatăl este într-un mine și eu într-un tatăl? De aceea ție, celui ce ești necuprins, cu frică îți grăim. Isuse Dumnezeule, cel mai înainte de veci. Isuse Împăratul cel prea puternic. Isuse Stăpânul cel îndelung răbdător. Isuse Mântuitorul cel prea milostiv. Isuse Păzitorul meu cel prea bun. Isuse curățește păcatele mele. Isuse ridică fără de legile mele. Isuse iartă nedreptățile mele. Isuse nădejdea mea, nu mă lăsa pe mine. Isuse ajutorul meu nu mă lepăda pe mine. Isus e ziditorul meu, nu mă uita pe mine. Isus e păstorul meu, nu mă pierde pe mine. Isus e fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Isus care a îmbrăcat cu putere de sus pe apostolii tăi, care ședeau în Ierusalim. Îmbracă-mă și pe mine, cel golit de toate faptele cele bune, cu căldura Duhului tău celui sfânt, și îmi dă să-ți cânt cu dragoste. Aliluia! Isus cel ce ai mulțime de îndurări, care ai chemat pe vame și pe păcătoși și pe cei necredincioși, nu mă trece cu vederea acum pe mine, cel asemenea lor, ci ca niște mir de mult preț primește cântarea aceasta. Isuse, puterea cea nebiruită. Isuse, mila cea fără de sfârșit. Isuse, frumusețea cea prealuminată! luminată. Isuse, dragostea cea nebiruită. Isuse, fiul lui Dumnezeu celui viu. Isuse, miluiește-mă pe mine păcătosul. Isuse, auzi-mă pe mine, cel zămizlit într-o fără de legi. Isus se curățește mă pe mine, cel născut în păcate. Isus se învață mă pe mine, netrebnicul. Isus se luminează mă pe mine, întunecatul. Isus se curățește mă pe mine, întinatul. Isus se scoate mă pe mine, desfrânatul. Isus fiul lui Dumnezeu, miluiește mă. Vifor de gânduri îndoielnice având înăuntru, Petru se afunda. Iar văzându-te, Isus fiind cu trup și umblând pe apă, te-a cunoscut pe tine Dumnezeu adevărat și primind mâna ta cea mântuitoare, a zis, Aliluia, auzita orbul, Doamne, că tu treci pe cale și a strigat, Iisuse, fiul lui David, miluiește-mă și chemându-l i-ai deschis ochii. Luminează cu mila ta și ochii cei cugetători a inimii mele, ai celui ce grăiesc, Isuse, ziditorul celor de sus, Isuse, răscumpărătorul celor de jos, Isuse, pierzătorul celor de dedesubt. Isus e în făpturilor. Isus e sufletului meu. Isus e luminătorul minții mele. Isus e veselia inimii mele. Isus e sănătatea trupului meu. Isus mântuitorul meu, mântuiește-mă. Isus e luminătorul meu, luminează-mă. Isus e izbăvește-mă de tot chinul! Isus mântuiește-mă pe mine nevrednicul. Isus e Fiul lui Dumnezeu, miluiește mă Precum ne-ai răscumpărat pe noi de demult din blestemul legii cu sângele cel izvorător din Dumnezeu, Isuse, așa ne scoate și din lanțurile cu care șarpele ne-a împiedicat, prin patimile cele trupești, prin îndemnările spre desfrânare și prin trândăvia ce are pe cei care îți cântăm. Aliluia! Văzând pruncii evreilor în chip pe cel ce a zidit pe om cu mâinile și cunoscându-l pe el a fi stăpânul, s-au nevoit cu stâlpări ai plăcea lui strigând, Osana, iar noi aducem ție cântare, grăind, Isuse, Dumnezeul cel adevărat, Isuse, Fiul lui David, e Împăratul cel prea slăvit, e Mielul cel nevinovat, e Păstorul cel prea luminat, e Păzitorul pruncei mele, Isuse, Îndreptătorul tinereților mele, Isuse, Lauda bătrâneților mele, Isuse, Nădejdea cea de la moartea mea, Isuse, Viața mea de după moarte, Isuse, Liniștea mea la judecata ta. Isuse, dorirea mea, nu mă rușina pe mine atunci. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Vestirea și graiurile propovăduitorilor celor de Dumnezeu, purtători plinind-o, Iisuse pe pământ. Te-ai arătat și cu oamenii ai viețuit, cel ce ești neajuns, și durerile noastre le-ai ridicat. De unde cu rănile tale noi tămăduindu-ne, ne-am deprins a scânta. Aliluia! Răsărită în lume lumina adevărului tău și s-a izgonit în șelăciunea cea diavolească. Mântuitorul nostru, că idolii nerăbdând tăria ta au căzut, iar noi dobândind mântuire, mulțumire ți aducem, cântând așa. Isuse, adevărul cel ce izgonești în șelăciunea. Isuse, lumina cea mai presus de toate luminile. Isuse, împărate, în tuturor tăriilor. Isuse, Dumnezeule, cel ce petreci într milă. Isuse, pâinea vieții, satură-mă pe mine cel flămând. Isuse, izvorul înțelepciunii, Adapă-mă pe mine cel însetat. Isuse veșmântul cel de veselie, îmbracă-mă pe mine cel întinat. Isuse acoperământul cel de bucurie, acoperă-mă pe mine nevrednicul. Isuse, dătătorul celor care cer, dăm să plâng pentru păcatele mele. Isuse, cel ce afli pe cei care te caută, află și sufletul meu. Isuse, deschizătorul celor ce bat, deschide inima mea cea ticăloasă. Isuse, răscumpărătorul păcătoșilor, Curățește fără de legile mele. Isuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Vrând să descoperi taina cea ascunsă din veac, ca un miel spre junghiere te-ai adus, Isuse, și ca o oaie fără de glas înaintea celor ce o tund. Și ca un Dumnezeu din morți ai înviat și cu slavă la ceruri, te-ai înălțat și ne-ai ridicat pe noi, care îți cântăm. Aliluia! Arătata făptură minunată, arătându-se nouă făcătorul, că din fecioară, mai presus de fire, S-a întrupat și din mormânt a înviat, nestrigând pe cețile. Și la apostol, prin ușile în a intrat cu trupul. Drept aceea, minunându-ne, cu credință strigăm: Iisus e cuvântul cel necuprins, Iisus e cuvântul cel nevăzut, Iisus e puterea cea neajunsă, Iisus e înțelepciunea cea mai presus de cuget, Iisus e Dumnezeirea cea de necuprins în scris, Iisus e Domnia cea nenumărată cu ani, Iisus e împărăția cea nebiruită. Isus stăpânirea cea fără de sfârșit. Isus tăria cea prea înaltă. Isus puterea cea veșnică. Isus făcătorul meu, miluiește-mă. Isus mântuitorul meu, mântuiește-mă. Isus fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Văzând străină întruparea lui Dumnezeu, să ne înstrăinăm din lumea cea deșartă și mintea spre cele dumnezeiești să o suim, că pentru aceasta Dumnezeu pe pământ s-a pogorât, ca să ne ridice la ceruri pe noi, cei care îi cântăm lui. Aliluia! Cu totul era între cei de jos, și dintre cei de sus nici cum nu s-a despărțit cel negrăit, când de voie pentru noi a pătimit. Și cu moartea sa, moartea noastră a omorât-o, iar cu învierea sa, a dăruit viață celor ce-i cântă. Isus e bucuria inimii, Isus se tăria trupului, Isus lumina sufletului, Isus se repejunea minții, Isus e bucuria cunoștinței, Isus se nădejdea cea aleasă, Isus e pomenirea cea prea veșnică. Isus lauda cea mai presus de ceruri. Isus slava mea cea prea înaltă. Isus dorirea mea, nu mă lepăda pe mine. Isus păstorul meu, caută-mă pe mine. Isus mântuitorul meu, mântuiește-mă. Isus fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Toată firea îngerească, Isuse, fără de încetare, slăvește prea sfânt numele tău în ceruri, strigând, sfânt, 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 sfânt! iar noi, păcătoșii, pe pământ, cu buze de tină, cântăm. Aliluia! Pe cei mult grăitori îi vedem tăcând ca niște pești fără de glas, când voiesc a vorbi despre tine, Iisuse Mântuitorul meu. Că nu se pricep să spună cum Dumnezeu cel neschimbat ești și viețuiești ca om de plin. Iar noi, minunându-ne de o taină ca aceasta, cu credință grăim. e Dumnezeul cel preveșnic, Iisuse Împăratul Împăraților, e Stăpânul Stăpânitorilor. Isus e judecătorul celor vii și al celor morți. Isus e nădejdea celor fără de nădejde. Isus e mângâierea celor ce plâng. Isus e slava săracilor. Isus nu mă judeca pe mine după faptele mele. Isus e curățește mă după mare mila ta. Isus e izgonește de la mine trândăvirea. Isus se luminează în gândul cel tainic al inimii. Isus se dă-mi aducerea minte de moarte. Isus se fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Vrând să mântuiești lumea, răsăritule al răsăriturilor, venind către apus la firea noastră cea întunecată, te-ai smerit până la moarte. Drept aceea s-a preanălțat numele tău mai mult decât tot numele și de la toate făpturile cerești și pământești auzi. Aliluia! Împărate cel preaveșnic, mângâietorule cel adevărat, Hristoase, curățește-ne de toată întinăciunea, precum ai curățit pe cei zecele proși și ne tămăduiește pe noi, precum ai tămădui sufletul cel iubitor de argint al lui Zaheu Vameșul, ca să cântăm ție cu umilința acestea. Isuse, vistierul cel nestricat, Isuse, bogăția cea neîmpuținată, Isuse, hrana cea tare, Isuse, băutura cea nesecată, Isuse, îmbrăcămintea săracilor, Isuse, folositorul văduvelor, Isuse, apărătorul celor lipsiți, Isuse, ajutătorul celor osteniți, Isuse, îndreptătorul celor străini, Isuse cârmaciul celor ce noată pe mare. Isuse liniștea celor învăluiți. Isuse Dumnezeule, ridică-mă pe mine cel căzut. Isuse Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Cântare cu totul de umilință aduc ție eu, nevrednicul, și strig ție ca și cananeancă. Isuse miluiește-mă că nu am fiică, ci trup, care cumplit este stăpânit de diavolul, cu patim și cu urgie fiind aprins, și dăm tămăduire mie celui ce scând. Aliluia! Luminătorul cel primitor de lumină al celor dintr-un tunericul necunoștinței, Pavel, care mai înainte te izgonea pe tine, socotind puterea glasului cel de Dumnezeu înțelepțitor, și-a limpezit pornirea cea rea a sufletului. Așa și mie luminează -mi luminile cele întunecate ale sufletului, ale celui ce grăiesc ție, Isuse, împăratul meu cel prea tare, Isuse, Dumnezeul meu cel prea puternic. Isuse, Domnul meu cel fără de moarte, Isuse, Ziditorul meu cel prea slăvit, Isuse, Îndreptătorul meu cel prea bun, Isuse, Păstorul meu cel prea îndurat, Isuse, Stăpânul meu cel prea milostiv, Isuse, Mântuitorul meu cel prea milosârd, Isuse, luminează-mi mintea cea întunecată cu patimile, Isuse, tămăduiește-mi trupul cel rănit cu păcatele, Isuse, curățește-mi mintea de gândurile cele deșarte. Isuse, păzește-mi minima de poftele cele viclene. Isuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Dăruiește-mi har, dezlegătorule al tuturor datoriilor, Iisuse, și mă primește pe mine, cel ce mă pocăiesc, precum ai primit pe Petru, care s-a lepădat de tine, și mă cheamă pe mine trândavul, precum de demult pe Pavel, care te prigonea pe tine, și mă auzi pe mine, cel care scânție. Aliluia! Slăvind întruparea ta, te lăudăm toți și credem cu Toma că Domn și Dumnezeu ești cel ce șezi de-a dreapta tatălui și vei judeca viii și morții. Atunci mă învrednicește șederii celei de-a dreapta pe mine, cel ce zic, Isuse, împăratul cel mai înainte de veci, mântuiește-mă. Isuse, floarea cea cu bun miros, bine mi miresmează mă Isuse, căldura cea iubită, încălzește-mă. Isuse, acoperământul cel mai înainte de veci, acoperă-mă. Isuse, veșmântul cel luminat, înfrumusețează-mă. Isuse, mărgăritarul cel cinstit, luminează-mă. Isuse, piatra cea scumpă, strălucește peste mine. Isuse, soarele dreptății, luminează-mă. Isuse, lumina cea sfântă, strălucește peste mine. Isuse, de durerile cele sufletești și trupești, izbăvește-mă. Isuse, scoate-mă din mâna potrivnicului. Isuse, izbăvește-mă de focul cel nestins și de alte chinuri veșnice. Isuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă o prea dulce și întru tot îndurate Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, primește acum această puțină rugăciune a noastră, precum ai primit cei doi bani ai văduvei, și păzește moștenirea ta de și cei văzuți și de cei nevăzuți, devenirea altor neamuri asupra noastră, de neputințe și de foamete, de toate supărările și rănile cele aducătoare de moarte, și din chinurile cele viitoare scoate-ne pe toți, care cântăm ție, Aliluia! O prea dulce și întru tot îndurate Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, primește acum această puțină rugăciunea noastră, precum ai primit cei doi bani ai văduvei, și păzește moștenirea ta de și cei văzuți și de cei nevăzuți, de venirea altor neamuri asupra noastră, de neputințe și de foamete, de toate supărările și rănile cele aducătoare de moarte. Și din chinurile cele viitoare scoate-ne pe toți, care cântăm ție, Aliluia! Oprea prea dulce și întru tot îndurate Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, primește acum această puțină rugăciune a noastră, precum ai primit cei doi bani ai văduvei, și păzește moștenirea ta de vrăjmașii cei văzuți și de cei nevăzuți, de venirea altor neamuri asupra noastră, de neputințe și de foamete, de toate supărările și rănile cele aducătoare de moarte, și din chinurile cele viitoare scoate-ne pe toți, care cântăm ție, Aliluia! Făcătorule al îngerilor și Doamne al puterilor, deschide -mi mie, nepriceputului, mintea și limba, spre lauda preacuratului tău nume, precum ai deschis auzul și limba celui surd și gângav de demult, ca să grăiesc și eu acestea. Isuse prea minunate, mirarea îngerilor. Isuse prea puternice, izbăvirea strămoșilor. Isuse prea dulce, slava patriarhilor. Isuse prea slăvite, tăria Isus Isuse prea iubite, plinirea prorocilor. Isuse prea minunate, întărirea mucenicilor. Isuse prea line, bucuria călugărilor. Isuse prea milostive, dulceața preoților. Isuse prea îndurate, înfrânarea pusnicilor. Isuse prea dulce, bucuria cu vioșilor. Isuse prea curate, mintea cea întreagă a celor curați cu fecioria. Isuse cel mai înainte de veci, mântuirea păcătoșilor. Isuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! apărătorule cel mai mare și, Doamne, biruitorul iadului, izbăvindu-ne de moartea cea veșnică, cele de laudă aducem ție noi, robii tăi și zidirea ta. Ci ca unul ce ai îndurări nenumărate, de toate nevoile ne izbăvește pe noi, care scântăm. cântăm, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne. Rugăciune către Domnul nostru Isus Hristos, alcătuită de Sfântul Isaac, Sirul Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru care ai plâns pentru Lazar și lacrimi de întristare și de milostivire, ai vărsat pentru dânsul, primește lacrimile mele. Cu patimile tale, vindecă patimile mele. Cu rănile tale, tămăduiește rănile mele. Cu sângele tău, curățește sângele meu și amestecă în trupul meu mireasma trupului tău cel de viață făcător. Fierea cu care vrăjmașii te-au adăpat să îndulcească amărăciunea cu care potrivnicul m-a adăpat. Trupul tău întins pe cruce să întindă către tine mintea mea, cea trasă jos de diavoli. Capul tău pe care l-ai aplecat pe cruce să înalțe capul meu cel pălmuit de potrivnici. Preasfintele tale mâini, pironite de cei fără de lege pe cruce, să mă tragă spre tine din prăpastia pierzării, precum a făgăduit preasfântă gura ta. Fața ta, cea jocorită cu pălmuiri și cu scuipări, să umple de strălucire fața mea, cea întinată în fără de legi. Duhul tău pe care l-ai încredințat tatălui când erai pe cruce, să mă povățuiască spre tine, prin harul tău. Nu am inimă plină de durere ca să te caut. Nu am pocăința, nici umilința care întorc pe fii la moștenirea lor. Nu am lacrimi mângâietoare, stăpâne. S-a întunecat mintea mea cu cele lumești și nu poate să caute spre tine cu durere. S-a răcit inima mea de atâtea ispite și nu poate să se înfierbânte cu lacrimile dragostei celei pentru tine. Ci Tu, Doamne Iisuse Hristoase Dumnezeule, Vistierul Bunătăților, dăruiește-mi pocăință neștirbită și inimă îndurerată ca să pornesc cu tot sufletul în căutarea Ta, căci fără de Tine mă voi înstrăina de tot binele. Dă-mi așadar, Bunule, harul Tău, Tatăl care Te-a născut din sânurile sale fără de ani și mai înainte de veci, să înnoiască în mine închipuirea icoanei Tale. Te-am părăsit, Doamne, să nu mă părăsești. Am ieșit de la Tine, ieși în căutarea mea. Dumă la pășunea ta cea duhovnicească. Numără-mă între oile turmei tale prealese. Hrănește-mă împreună cu ele din verdeața dumnezeieștilor tale taine. Căci inima lor curată este sălașul tău și se vede întrânsa strălucirea descoperirilor tale. Strălucirea ta este mângâierea și odihna celor ce s-au ostenit pentru tine în necazuri și în toate felurile de chinuri. Acestei străluciri mă învrednicește și pe mine, nevrednicul, cu harul și cu iubirea de oameni a Mântuitorului nostru Isus Hristos, în vecii vecilor. Amin.